Deschideți Scripturile în prima epistolă a Apostolului Pavel către Timotei, 1 Timotei, capitolul 1, citim versetul 17, unul din cele mai excepționale versete ale Scripturii. Spune așa, 1 Timotei, capitolul 1, versetul 17, a Împăratului veșnicilor, al nemuritorului, a nevăzutului, a singurului Dumnezeu, să fie cinstea și slava în vecii vecilor. Amin. Amin. Cuvântul acesta l-a pus sub titlul Prețul Mântuirii. S-a vorbit, s-a anticipat oarecum această direcție în această seară prin Apostolul Petru, care spunea: fraților care ați primit o credință de același preț. Pasajul pe care l-am citit înscrie într-o anume valoare ceea ce înseamnă mântuirea noastră. Anterior, versetele anterioare, spune Apostolul: o adevărat și cu totul vrednic de primit este cuvântul care zice: Hristos, Iisus, a venit în lume să mântuiască pe cei păcătoși, dintre care cel dintâi sunt eu. Despre mântuirea aceasta pe care Biblia o plasează într-un cadru excepțional. Orice lucru își are valoare prin marca pe care o poartă. Tot ce avem noi în lumea asta poartă o marcă. Este o anume firmă, o anume fabrică, poartă o anume ștanță și îi dă valoare. Și mântuirea și credința are o valoare prin marca pe care o poartă. De la cine este mântuirea care o purtăm? Care o proclamăm? Care o afișăm? Care o propovăduim? Ce marcă poartă? Am citit în seara aceasta, așa pus ca într-un tablou, ceea ce vede Sfântul Apostol ca valoare în mântuire. Și spune așa: mântuirea trebuie să fie a Împăratului veșnicilor, a nemuritorului, a nevăzutului, a singurului Dumnezeu. Despre aceste lucruri aș vrea să punctez câteva cuvinte și apoi să ne rugăm Domnului să fie cu valoare mântuirea. Amin? Să fie cu greutate mântuirea. Să fie cu direcție, cu scop precis mântuirea. Și mântuirea să aibă identitate, să aibă nume. Orice operă în lumea aceasta îi se dă valoare prin autorul care a pus-o acolo. Fie că e pictură, fie că e sculptură sau orice operă de artă. Valoarea este dată de cel care făcut. Dați-mi voie să vă spun că văd opere de artă prin anumite muzee și noi le zic: de ce costă atât? Ce are că dacă mă apuc repede, îl fac și eu. Dar degeaba îl fac eu, că n-are nicio valoare. Valoarea este dată de autor. Acum Apostolul plasează mântuirea, textul ăsta, într-un anume autor. Și el spune că mântuirea mea și mântuirea dumneavoastră, ca să aibă valoare, trebuie să fie una împărătească și veșnică. Cine a primit mântuirea, a primit, dacă a primit-o de la Hristos, a primit o mântuire care, spune cuvântul, nu este de o pârșie sau de proveniență omenească, ci este de proveniență dumnezeiască. Ori, dragii mei, când ne uităm la mântuirea care ne-a dat-o Dumnezeu, este de neam împărătesc? Este ea veșnică? Se cunoaște cu, dacă te uiți așa în lumea asta, se cunoaște neamul de om. Cum se cunoaște? Dacă îl vezi cum e îmbrăcat, dacă îl vezi
cum merge pe stradă, dacă îl vezi cum taie mâncarea. Eu mă duc la masă cu oameni din ăștia din lumea bună, mă cheamă, mă duc la restaurante și stau și mă uit la ei și mă uit la mine. De obicei, eu crescut la țară, dacă iau ciorba, când încep să-și uită, zic, opa, stai, ăștia sunt altă marcă. Mănâncă altfel, taie cuțitul altfel, se îmbracă altfel. Ori, fraților, mântuirea pe care am primit-o și care s-a lipit de noi, este neam de traistă sau este de neam împărătesc? Pentru că vine câte unul cu șireturile nodate când zice că așa au primit mântuire. Sau vine câte unul care umblă de când s-o pocăit de nu știi de unde să-l iei. Ori, dragii mei, spune cuvântul că mântuirea pe care am primit-o prin Hristos este venită de la Împăratul Veșnicilor. Și amprenta asta trebuie să se lipească de viața mea. Să se lipească de felul meu de a fi, de felul meu de a vorbi, de felul meu de a trăi. Al Împăratului Veșnicilor este mântuirea. Acolo poartă ștanța, acolo poartă marca și se vede ce mântuire a primit. Este de la Împăratul Veșnicilor, este de această natură, este de această calitate mântuirea. Care-i prețul mântuirii noastre? Unde a fost ea concepută? Unde a fost născută? A Împăratului Veșnicilor. O, Doamne, dă-ne nobilare. Venea regele, lua sabia, o așezat pe umărul cavalerului. Cavalerul rostea un jurământ și din ziua aceea era nobil. Din ziua aceea ieșea din statutul de sclav și avea noblețe, avea o personalitate, avea un nume nou, avea o prestanță și oricine îl vedea remarca la el un alt tip de om. Ori Hristos a venit să nobileze. Și dă-i Dumnezeu sufletului nostru și inimile noastre această binecuvântare de a trăi ca oameni nobili, de viță nobilă. Ne-a altoit Hristos, spune. Și nu ne-a altoit cu mărăcini. Nu ne-a altoit cu struguri din aia care îi lași acolo și pleci mai departe. Și a dat și spune că El ne-a altoit într-un altoit sfânt, curat, de viță nobilă. Evanghelia civilizează. Evanghelia împrospătează. Evanghelia pe care a dus-o Domnul Iisus Hristos în miroase a moarte și a gunoaia, ci miroase a parfum ceresc. Slăvit să fie Domnul! Binecuvintez în numele Domnului cu o mântuire de același preț la Sfântul Apostol Pavel, la Sfântul Apostol Petru, cu a pleiadei de oameni al lui Dumnezeu care vin pe filiera istoriei și poartă cu ei acest parfum al binecuvântării. Și noi am ajuns în secolul 21 și să purtăm o Evanghelie care este venită de la Împăratul Veșnicilor. Slăvit să fie numele! 2. Împărăția, mântuirea pe care am primit-o este a nemuritorului. A nemuritorului. Când Dumnezeu a imprimat mântuirea de la El, nu este o mântuire pentru un an, pentru 2 și pentru 3, ci este o mântuire care ne ține pentru totdeauna. Noi oameni. Știți cum se spune în lume? Orice minune ține maxim 3 zile, da? Când copiii erau mici, atât au rugat să-i cumpărăm un cățel. Un cățel. Nu l-am cumpărat, l-am primit de la cineva. Și l-am adus când l-au văzut copiii. Ai zis că nu se mai dezlipesc de ei până țămărite, nu mai lasă din brațe. De unde? Încă n-am putut să-l duc pe Vareca, că nu ne lăsa să-l duce. Am zis, mă, câinele stă la... Nu, dar potrivit, l-am ținut vreo 2 săptămâni în balcon. Nu vă spun, l-am ținut în balcon asta. După 2 săptămâni l-am dus la... Acum trebuia, așa era înțelegere, că se duc și dau de mâncare în fiecare zi.
Dar orice minune ține 3 zile. După 3 zile, orice problema, cine se duce? După o săptămână ar fi murit de foame. N-ar mai fi mers nimeni dacă nu la Sofia. Acolo se vedea de mâncare. N-ar mai fi mers nimeni. Deci, până la urmă, după ce crescut l-a dus pe la Vădet, pe la țara pe acolo. Dar asta e problema. Îi ții drag la început, îl privești, dar după aia se duce. Când mântuirea e de la Dumnezeu, ea este nemuritoare pentru că vine de la Cel ce este nemurirea. Și nu moare, nu pierde, nu seacă, ci Biblia spune, dragostea nu este așa ceva care vine și trece, ci dragostea mântuitoare este aceea care vine și rămâne și arde și dă lumină, dă substanță, dă viață. Amin? O, Doamne, ai milă! Mântuirea nu-i bună doar când e soare. Mântuirea nu-i bună doar și mare minune se crezi când Dumnezeu îți ascultă rugăciunea și te vindecă. Când Dumnezeu îți ascultă rugăciunea și, eu știu, îți rezolvă problema. Mai mare minune când te rogi, nu se întâmplă nimic și tu să crezi. A nemuritorului înseamnă să rămâi lângă Dumnezeu și când e viața bună și când e viața grea. Undeva în anii războiului, un tânăr a plecat pe front. Era chiar în perioada în care era îndrăgostit și urma să se căsătorească. Însă a venit o campanie de înrolare, a fost luat și a rămas cu locul dar fără nuntă. Și-au jurat atunci că vor fi împreună. Indiferent ce se va întâmpla, îl va aștepta până se va întoarce. Numai că, după o perioadă de timp, s-a întors înapoi. Dar s-a întors fără mâini și fără picioare. S-a întors, după ce fusese spitalizat, a fost prins de o explozie. Una din mâini a fost amputată de la cot, cealaltă din umăr, un picior de la genunchi și celălalt din șor. S-a întors o bucată de carne înapoi. Și tânăra aceasta, logodnica lui, când a ajuns, tânărul mi-a spus, auzi, când am vrut să ne căsătorim, mai am un bărbat întreg. Acum, tu te vezi de viață. Și eu o să-mi duc viața așa. Știi ce a spus această tânără? Nu. Eu m-am logodit cu tine și ne căsătorim. S-au căsătorit așa. Și-au trăit o viață. A avut grijă de el, fără mâini și fără picioare. Pentru că știi de ce? A existat o dragoste nemuritoare. O dragoste care nu moare. Ori, când ne-am îndrăgostit de Hristos, cu ce fel de dragoste ne-am îndrăgostit? A nemuritorului este mântuirea. Și nemurirea asta se imprimă în noi, prin dragoste, prin atașament, prin credincioșie, prin viața noastră dedicată lui Dumnezeu. Asta este nemurirea. Slăvit să fie Domnul! Noi, adeseori, ne punem așa încrederea în lucrurile astea de pe pământul acesta și avem perspectiva aceasta materialistă de cele mai multe ori. Unii văd chiar și cerul în sensul materialist și spun, vai, ce străzi de aur! Vai, ce cetate frumoasă! Biblia vorbește într-un chip omenesc pentru ca noi să prindem sensul, dar țineți cont că nemurirea și dumnezeirea, Domnul a spus, n-am cum să vi le explic cu mintea pe care o aveți aici, pentru că n-ați înțelege nimic. Dar când Dumnezeu vorbește de nemurire, când Dumnezeu vorbește de veșnicie, când Dumnezeu vorbește de împărăția Lui glorioasă pe care a pregătit-o, am toată încrederea că unde e Dumnezeu este de mine, este de tine, este de noi de toți. Unde e Dumnezeu e frumos în lumea asta și unde e Dumnezeu e frumos și în ea. Și spunea unul din mari oameni ai lui Dumnezeu, dacă Dumnezeu merge în ea și mă cheamă cu El, eu mă duc cu El acolo. Dar atunci când Dumnezeu ne-a chemat la o dragoste, ne-a chemat la o nemurire. Și nemurirea asta a imprimat-o în fiecare suflet, în fiecare inimă. Și Doamne ajută-ne să rămânem credincioși. Trebuie spune cuvântul a nevăzutului. A nevăzutului. Dragii mei, în lumea asta, orice lucru important,
musai să fie văzut sau considerat de noi important, trebuie să fie văzut. Sunt oameni. Și asta este natura noastră. Dacă am făcut ceva și nu se vede, este nevăzut, lucrul acela nu ne prea interesează, că nu se vede. Ne interesează ceea ce se vede. E una din cele mai adânci provocări. E unul din cele mai tainice adevăruri. Faptul că Dumnezeu este nevăzut. Și această atitudine de nevăzut naște în mintea omului tot felul de dileme și tot felul de întrebări. Astăzi, mintea noastră, adeseori prin ceea ce citim, prin ceea ce învățăm, prin educația pe care o primim, ne determină să gândim într-o anume structură logică. Iar structura aceasta în care noi gândim ne pune la colț atunci când ne este prezentată Evanghelia. Pentru că Evanghelia are aspecte. Evanghelia are lucruri care nu se potrivesc cu modelul logic omenesc. Dacă citiți Cartea Genese, Cartea Exodului și luați cărțile Bibliei, sunt cărți care propun evenimente și propun teze. Sunt narațiuni care adeseori bulversează logica. Când Dumnezeu se propune pe sine și mântuirea pe care ne-o propune că este a nevăzutului, mă introduce pe mine și pe dumneavoastră într-o lume, într-o dimensiune care nu poate fi pipăită. Într-o dimensiune care nu poate fi pusă în laborator sub microscop și cercetată. Care nu poate fi dovedită științific. Este o carte a naturii. Soarele, luna, stelele, pământul, celulele, le putem pune sub microscop, le cercetăm, le vedem evoluția, le vedem mișcarea, le vedem funcționarea, le vedem legile, dar pune sub microscop conștiința. Pune sub microscop cunoașterea. Omul gândește. Și lucrul cel mai formidabil este că conștiința omului este în afara creierului. Creierul este doar un loc, este doar o cameră în care își desfășoară activitatea, conștiința și rațiunea noastră. Dar oameni care au trecut dincolo de starea de conștiință, au intrat în inconștiență și au trăit evenimente pe care le-au povestit cu lux de amănunte într-o stare de inconștiență, adică creierul nu avea niciun fel de funcționalitate. Era declarați morți din punct de vedere clinic. Dar în starea aceasta a funcționat conștiința lor într-o altă dimensiune. Pentru că Dumnezeu este a nevăzutului. A nevăzutului. Adică într-o dimensiune care depășește această bandă sau această lungime de bandă care se cheamă rațiunea și logica noastră, care are limite și are anumite votare pe care omul, cu puterea aceasta omenească, nu poate trece. Dacă omul ar fi putut fi mântuit prin logică, dacă omul ar fi putut fi mântuit prin filozofie, dacă omul ar fi putut mântui prin știință, l-am fi acabat astăzi pe Socrate, l-am fi acabat pe Platon, l-am fi acabat pe Newton și pe Einstein. Ei ar fi fost sfinții noștri. Dar fiindcă mântuirea nu este apanajul nici a filozofiei, nici a științei, ci este lucrarea nevăzutului a lui Dumnezeu, îl cinstim și aducem slavă și cinste astăzi lui Iisus Hristos. Pentru că omul este mai mult decât ceea ce se poate vedea în laborator, pentru că viața este mai mult decât ceea ce se poate studia cu mintea umană, pentru că toți care suntem aici provenim în cerere din suflarea lui Dumnezeu, provenim din inima lui Dumnezeu și acolo să ne întoarcem la Dumnezeu. Amin? Slăvit să fie Domnul! Amin. Și în al patrulea rând, spune Scriptura că mântuirea mea și mântuirea dumneavoastră este a singurului Dumnezeu.
Trăim într-un multiculturalism astăzi. Se propune un model de viață în care fiecare să-și aibă Dumnezeul lui. Și ni se propune că dacă mergi într-o lume musulmană, și Allah este un Dumnezeu. Și Vishnu este un Dumnezeu. Și Confucius a adus o mântuire. Și Buddha a propus un model de mântuire. Și fiecare are calități și defecte. O morală mai bună sau mai rea. În pasajul citat, pe care ne propune Scriptura, ne propune o mântuire care este a unicului Dumnezeu. A singurului Dumnezeu. Acest Dumnezeu, descoperit în Domnul Iisus Hristos, acest Dumnezeu care ne este adus în fapt astăzi, prin Duhul Sfânt revărsat în ziua de Rusalii, acest Dumnezeu unic merită toată slava, merită toată cinstea și merită toată gloria. Și păstrând limitele acestui cuvânt al lui Dumnezeu, aș vrea să ne rezervăm dreptul să rămânem ancorați în acest singur Dumnezeu. Politicile lumii sunt diverse. Trăim într-o lume, vă spuneam, tot mai dependentă și independentă în același timp. Într-un soi de căutare a libertății. Într-un soi de căutare a adevărului. Însă, dragii mei, avem un drept. Și dreptul este adus de Iisus Hristos. Dreptul acesta este de a intra în har, în mântuire. Dreptul acesta este de a fi o ființă nouă, o făptură nouă, prin mântuirea adusă de Iisus Hristos. Cred și afirm cu tărie acest adevăr, că mântuirea este a singurului Dumnezeu. Amin. Descoperit în Vechiul și Noul Testament. Descoperit și revelat prin Iisus Hristos. Descoperit și revelat prin Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Cred că mântuirea este această descoperire a singurului Dumnezeu. Amin? Descoperirea aceasta tainică. Descoperirea aceasta triunică. Am discutat și nu revin acum, fiindcă timpul a ajuns la final, asupra a ceea ce înseamnă unicul Dumnezeu în conceptul creștin, de Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. Aceste persoane care sunt aceeași substanță, aceeași natură, care formează o entitate și o unitate unică în întregul cosmos, întregul univers. Dumnezeu nu este nici pe Marte și nici pe Jupiter. Dumnezeu nu este undeva pe vreo planetă din aceasta materială, ascuns printre stele. Dumnezeu este într-o altă dimensiune. Fiecare dintre noi, pentru un timp și pentru o vreme, trăim în lumea aceasta. Trăim în universul acesta, pe planeta aceasta. Dar omul are valoare prin faptul că Dumnezeu l-a conceput și l-a creat. Și a setat în noi o serie de valori care pot fi veșnice. Pot fi veșnice. Dacă eu și dumneavoastră astăzi pun preț pe această mântuire. Prețul mântuirii noastre este dat de următoarele fapte, de următoarele argumente. Pentru că este a Împăratului veșnicilor. Pentru că este a nemuritorului. Pentru că este a nevăzutului. Și pentru că este a singurului Dumnezeu. Pentru aceste lucruri merită toată slava și toată cinstea. O mântuire de genul acesta are toată slava și are toată cinstea. Dumnezeu să ne binecuvinteze cu astfel de mântuire. Amin? Ne ridicăm la rugăciune și fiecare dintre noi să ne angajăm, dacă nu suntem angajați. Să ne hotărâm, dacă încă nu ne-am hotărât. Și să trăim, dacă încă n-am trăit, această mântuire. Amin?
Domnul să dea această binecuvântare. Să ne rugăm.